este rea, dar puteți salva viața. Ai grijă că nu mai sunt, fi deștept acum cât sunt. Știu că ăsta a fost pactul, ca să rămâi fără tactul. Și știi bine lumea asta, și știi bine lumea asta, mereu ca să-ți meții viața, să nu te lași la dușmani, să-i oftiți atâția ani. Ce-o pică, fratele meu, că moare Să nu îi lași niciodată sau în viața lor să creadă